Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la emisiunea Reflector Analitic. Pentru ediția de astăzi ne-am propus să discutăm despre Comisia de la Vedenția, recomandările pe care le-a făcut pentru Republica Moldova și acea întrebare care ne macină de câteva zile încoace este următoarea. Merită sau nu să ținem cont de aceste recomandări? Astăzi, împreună cu invitații ediției, vom încerca să găsim răspuns pentru aceste, dar și alte întrebări. Valentin Beniuc, rector al Institutului de Relații Internaționale din Moldova, este invitatul ediției de astăzi. Bună seara și bine ați venit, domnule Beniuc, și Victor Gurău, analist politic. Bună seara și bine ați venit, domnule Gurău, la emisiunea Reflector Analitic. Domnule Beniuc, haideți pentru început să explicăm telespectatorilor noștri ce se întâmplă de fapt cu aceste recomandări ale Comisiei de la Veneția și de ce părerile sunt atât de diferite atunci când vorbim despre ele. Părerile sunt împărțite și diferite, cum spuneți dumneavoastră, din cauza banilor. Deci, recomandările Comisiei de la Veneția, precum și altor organisme internaționale, ele sunt cu caracter opțional, facultativ. Dar, odată ce noi ne angajăm, și nu numai noi, toate țările care se angajează în diferite proiecte cu Uniunea Europeană, da. Recomandările este devin oarecum o ușoară obligație sau chiar o obligație în sensul de plin al cuvântului. Dar atunci când este vorba încă și de bani, ori noi cunoaștem că Moldova este candidatul la suplinirea bugetului cu 100 de milioane de euro din contul Bruxelului. Deci este o sumă considerabilă, ori 60% va fi ceva așa, 60 la 40 grant și cu întoarcere. Este, este o afacere financiară foarte bună, de aceea puterea este nevoită ca să privească în două părți. În a respecta oarecum sau a lua în considerație recomandările Comisiei de la Veneția și totodată să nu scape ocazia de a primi acești bani, ori știm care este situația financiară din Republica Moldova. Este foarte complicată. Domnule Gurău, domn Beniuc a utilizat cel puțin două noțiuni cheie. E vorba de bani și recomandări. Există o interdependență în viziunea dumneavoastră? Eu cred că nu, pentru că aici este greșeala cheie pe care o facem noi în interpretările interne. Spuneți. Trebuie să luăm în calcul aspectul macrofinanciar al asistenței financiare acordate de către Uniunea Europeană. Evident, luând în calcul că pentru prima oară această asistență macrofinanciară este foarte consistentă pentru Republica Moldova și în condiții foarte avantajoase. Totodată, a lega ori a face o corelare între îndeplinirea recomandărilor făcute de către Comisia de la Veneția și suma care necesită să fie, care trebuie să fie alocată Republicii Moldova, cred că este o greșeală de substanță și de toarnă apă la moara celor care interpretează duplicitar aceste recomandări. Recomandările cu caracter tehnic și juridic trebuie luat în calcul, deoarece Comisia de la Veneția este o instituție internațională foarte și foarte, cu un background foarte serios și care dau un plus de valoare adăugată în elaborarea unui cadru legislativ și normativ corect, care corespunde normelor internaționale de respectare a drepturilor fundamentale ale omului. Domnule Gurău, mă scuzați că intervin. Spuneți-mi, vă rog, noi, Republica Moldova, suntem parte a unui șir de organizații, sau nu știu cum să le mai numesc, internaționale, dacă fiecare dintre ele ar veni cu anumite sugestii, care la un moment dat ar genera discuții, sunt obligatorii de a fi implementate? Noi trebuie să ne învățăm. Ținem cont de ce? Până la noi trebuie să ne învățăm și să fim foarte deștepți a alege între recomandările cu caracter juridic și tehnic și recomandările cu caracter politic. Dacă ați observat, în perioada de când a fost înaintat proiectul de decizie și până în prezent, declarațiile contradictorii vădit politice vin din partea unui cerc îngust de politicieni. Un cerc
în gust al politicienilor care fac parte din Partidul Popular European. N-ați auzit nicio declarație contradictorie din partea altor deputați care fac parte din alte grupuri parlamentare. Totodată, trebuie să ținem cont de poziția Comisiei Europene și Consiliului Europei, care are o poziție tranșantă clară. Republica Moldova trebuie să se acorde această asistență financiară. De ce grupul parlamentar popular european încearcă să interpreteze duplicitar această corelare între îndeplinirea recomandărilor Comisiei de la Veneția și acordarea acestei asistențe macrofinanciare? Deoarece există un element de geluzie politică. Gândiți-vă și dumneavoastră, Partidul Popular European l-a susținut cândva pe Iuri Roșca și Partidul Popular Creștin Democrat. Și Democrat. Și ce s-a întâmplat? Mai apoi, acest grup parlamentar a avut o susținere majoră pentru PLDM. Așadar, în condițiile când PLDM-ul și toată guvernarea de coaliție a avut șansa de a implementa reforme structurale serioase, da, n-au făcut-o. Iar acum cei care vor să implementeze aceste reforme structurale serioase întâmpină această gelozie. Domnule Beniuc, da, Comisia de la Veneția zice că nu recomandă Republicii Moldova, de fapt, modificarea sistemului electoral. Haideți să rămânem în albe acestor afirmații. Nu există climat politic favorabil? Nu este pregătită societatea civilă? Ce nu merge? Care este optica prin care privește Comisia de la Veneția? Da, până la întrebarea dumneavoastră, da, vreau spuneți, să menționez doar că nu condiționăm noi, da, acordarea acestei sume serioase de bani, dar condiționează Bruxelles. Deci lucrul ăsta nu se face, se face și direct, dar și tacit. Pentru că, deci, dacă lăsați așa cum este, atunci noi vă acordăm asistența financiară respectivă. Dacă încercați să faceți după cum ați început, atunci noi punem această acțiune financiară sub semnul întrebării. Acum, dacă suntem noi gata sau nu suntem, uitați-vă, eu mă gândesc așa, că totul este iarăși în acord cu sau este în funcție de asistența asta financiară, care în fond este și o nevoie pe capul nostru. De ce eu spun așa? Pentru că nu, dați să ne gândim așa, cam în direcția asta. Nu poate o structură internațională, un stat care acordă asistență financiară unui alt stat, să o facă doar din plăcere de a face bine acestui stat, aceste comunități. O face cu intenția de a avea posibilitatea mixtiunii la momentul potrivit. Evident că este vorba și de factorul puterii. Uniunea Europeană își dorește ca la putere să vină niște partide care sunt conforme în viziunea, accepțiunea politică cu ei, cei de la Bruxelles. Pentru că înțelegerea, evident, va fi mai ușoară. Din momentul când vine cineva care nu împărtășește toate punctele de vedere, toate viziunile și acțiunile Bruxellesului, sigur că acest Bruxelles care acordă și finanțele financiare și asistențele financiare respective, el își are de spus cuvântul său, unul împotrivă, în cazul dat. Deci, evident că și-ar dori Bruxelles-ul ca să vină la putere, eu știu, arepa liberală, Maia Sandu, de exemplu, alte structuri care sunt în unison cu multe din cei ce se vorbește în Uniunea Europeană. Deci și-ar dori. În sensul ăsta și se întreprind toate acțiunile. Domnule, uitați-vă. Este, da. Da, și Comisia pentru Acțiune Europeană, Acțiune Externă, și Comisia pentru Extindere, și Comisia Europeană în ansamblu, și Parlamentul European. Toate oficialitățile spun nu atingeți. Doar, din potrivă, unele partide s-ar îndoi în faptul că Bruxelles-ul este în drept ca să facă mixtiunile este atât de tranșante în treburile interne ale Republicii Moldova. Tocmai invers. Este întâmplătoare vizita primilor persoane în stat acum la Bruxelles?
Sigur că nu este întâmplătoare și bine, eu am spus că Republicii Moldova este necesar acordarea acestor bani. Și într-un oarecare sens, bine au făcut că au plecat, pentru că ei pledează pentru interesul acestei țări. Acolo este problema. Ori proiectul de lege cu privire la noua formulă de alegere parlamentară prezidențială sau referendum, precum prevede legea, sau această sumă considerabilă. Situația, știți că este foarte gravă. Domnule Cureu, aceeași întrebare. Este întâmplătoare vizita lui Candu și a lui Filip la Bruxelles? Urmează ei să limpizească apele de acolo? Nu este întâmplătoare, deoarece nu sunt de acord cu domnul Beniuc când spune că toți Uniunea Europeană în unison, adică responsabilii au o poziție tranșantă. Poziția este foarte și foarte diversă. Interpretarea este tranșantă, mai ales pe plan intern. Astăzi am citit interviul domnului președinte Buchichio al Comisiei de la Veneția, care este indat în unei ediții periodice europene, în care domnia s-a punctat lucruri foarte clare. Chiar și dacă citim recomandările punctual Comisiei de la Veneția, putem găsi un element foarte și foarte constructiv în toate propunerile și recomandările Comisiei de la Veneția. Altceva, cum am punctat anterior, dreapta în Republica Moldova a ieșuat. Haideți să fim sinceri. Ca și în Republica Moldova, în Parlamentul Uniunii Europene sunt partide. Sunt partidele partenere ale partidelor din Republica Moldova. Această gelozie firească, politică, apare atunci când partidele de dreapta care au ieșuat sunt rău instituționalizate în Republica Moldova și în condițiile schimbării sistemului electoral, le impune efort adăugător pentru a se încadra în regimul politic nou, adică în sistemul politic nou, și de a se instituționaliza. Ce înseamnă a se instituționaliza? A forma structuri clare teritoriale și a mări capacitatea prezenței în teritoriu, adică aderența la electorat. În condițiile create, evident, vreau să vă enumăr doar câteva poziții. Vreau. Donald Tusk, cine este el? Este reprezentantul Partidului Popular European, care în 2011 i-a amânat lui Vladimir Filat premiul de om al anului. Ca mai apoi, Vladimir Filat stă la dubă. Un alt element, cine este Cristian Preda, care îl auzim cu opoziții din partea Uniunii Europene? Este un membru al grupului Partidului Popular European, care a fost dat afară din Partidul Mișcarea Populară din România pentru comportament politic nedemn. Și dacă luăm pe ansamblu, fiecare om, fiecare poziție exprimată, vom regăsi rădăcina în Partidul Popular European ori grupul liberal. Evident și evenimentele din Republica Moldova, care se petrec la momentul actual. Lupta împotriva corupției, așa, în stare inițială, cum este ea, creează disconfort pentru politicienii europeni. Repet încă o dată. Schimbarea sistemului electoral și adoptarea cadrului legislativ, cum a spus-o și domnul Buchichio astăzi, este un cadru suveran al autorităților Republicii Moldova și nimeni nu poate interveni. Și va fi cea mai mare și cea mai rea greșeală dacă Partidul Popular European va insista acordarea asistenței macrofinanciare Republicii Moldova în dependență de adoptarea acestei legi. De ce? Să ne amintim 2014, domnul Beniu cred că cunoaște, când Ucraina a adoptat schimbarea sistemului electoral și în Parlamentul European a fost adoptată o rezoluție specială privind schimbarea sistemului electoral. Dacă nu mă înșel, 131 rezoluția. Ce s-a întâmplat? Ucraina s-a distanțat de Uniunea Europeană? Evident că nu. Evident că cadrul politic, conjunctural, din moment care este la momentul actual, este net negativ pentru
partidele de dreapta. Așadar, ei interpretează în folosul propriu, conjunctural, aceste prevederi și ca și concluzie. Da. Nimeni din actualii și foștii birocrați de la Bruxelles nu va spune că autoritățile din Republica Moldova nu au dreptul să adopte un act normativ sau legislativ care este dreptul suveran. Ei vor insista asupra îndeplinirii unor recomandări cu caracter juridic și tehnic și aici este cheia succesului. Au plecat la Bruxelles, bine au făcut, au pus în cunoștință autoritățile despre situația din Republica Moldova și au familiarizat toate grupurile politice despre situația reală. Domnule Beniuc, atunci când a fost propus acest proiect al sistemului electoral mixt, s-a vorbit despre o intenție nobilă de unificare a țării, a controlului zonei din stânga Nistrului. Iată, în aceste zile avem declarațiile lui Krasnoselski, care titrează presa de la noi, dă cu piciorul în propunerea domnului Dodon, transnistrenii nu vor să reprezinte regiunea în Parlamentul Republicii Moldova. Era cred că ați văzut și dumneavoastră. Era deșteptat, da, da. Asta nu înseamna că acel conflict rămâne a fi înghețat și în continuare? Dacă îmi permiteți, sunt de acord cu punctul de vedere foarte interesant al domnului Gureu, numai că vreau să adaug. Toate recomandările structurilor europene, nu doar numai general europene, cu Consiliul Europei, dar și cele din cadrul Uniunii Europene, au caracter de cutumă. Iar cutuma consideră ei și noi, în mod normal, ar trebui să considerăm că trebuie respectată. Dacă nu respecti cutuma, atunci dai dovadă de nerespect față de structurile respective. Și în sensul ăsta apar problemele. Ele apar. Deci ei și-au plecat conducătorii guvernului, respectiv au plecat să clarifice situația, să facă opinia respectivă, să lupte pentru acești bani, să lupte pentru un da acestui proiect de lege și așa mai departe. Deci este vorba de, nu de o intervenție, cum o înțelegem noi uneori, brutală, dar sunt niște obiceiuri care urmează să fie respectate. În caz contrar, în perspectiva ai probleme. Iar acum ce vreau să zic? Câteva cuvinte. Dacă să luăm cui este convenabil acest proiect de lege, să luăm trei partide care pot accesa eventual în următorul parlament. Este PSRM-ul, este PD-ul, PDM-ul și este PAS cu liderul respectiv. Da. Deci, realmente. Acum, pentru PAS, acest proiect de lege nu prea este convenabil din perspectiva votului uninominal. De ce? Pentru că acolo componenta umană este slăbuță și s-a demonstrat că lucrul este în timp. Deci este partidul, este sigla, este liderul, este ieșirile lui la televizor și așa mai departe. Dar o poziție destul de incertă. Iar în spate este cam slăbuț. În sensul ăsta ar fi bine să rămâi așa cum a fost. Deci doar numai prin votul, hai să spunem, în circunscripție națională, așa precum vede, este acum, da. Deci partidul și cei care vin în spate, dar nu sunt cunoscuți, pentru că în caz dacă se acceptă această lege, urmează să margă două răulețe. Lista de partid și lista celor care vor candida tot din numele partidului eventual. Nu numai, vor fi și candidaturi din propria inițiativă, dar aceste răulețe sunt mai evidente și atunci se vede ponderea, importanța partidului respectiv care oferă posibilitatea aceasta de a alege alegătorilor. Acum, pentru PD este convenabil mai mult votul uninominal, precum s-a speculat. Eu n-am probe ca să zic deci s-a insistat inițial doar la votul uninominal. Se vede că acolo sunt niște aturi pe care liderii partidului vor să-l exploateze până la sfârșit. Iar PSRM-ul are plusuri și într-un caz cu votul
votul pe circumscripții naționale și pe cele uninominale. Pentru că partidul are o umplutură umană foarte și foarte serioasă. S-a manifestat pe, în direcția activităților politice concrete. Fostul lider de partid este președintele țării. Toate sondajele arată respectivele cifre de liderism evidențiat. În sensul ăsta apare problema. Dar cine va veni în situația asta în următoarele alegeri parlamentare? Dar cei care au propus acest proiect de lege au făcut un lucru, consider că bun. Eu nu sunt legislator și nici jurist, dar eu am citit legea pe diagonală. Ce am sesizat de acolo? Unul din lucrurile care pentru mine au fost evidente. Încercarea de a-i atrage în circuitul politic pe cei din partea stângă a Nistrului. Da. Poate încercarea asta, cum a spus dumneavoastră, da, a fost respins sau dat cu piciorul. Era de așteptat, pentru că, uitați-vă, nimeni în acești ani nu a întreprins nimic serios. Decât mai așa, s-a întreprins cândva, dar cu sfadă și cu chiuți și surle și nu s-a terminat cu nimic. Acum, în mod instituțional, s-ar putea spune așa ea, se încearcă de a-i atrage în circuitul politic al întregii țări pe acești oameni. Să ne așteptăm cu toți o sară că gata, mulțumim pentru propunere. Nu. Urmează în direcția asta și să lucrăm. Dar iată, marele plus al celor care vor candida pe circumscrițele uninominale este atragerea celor din Transnistria cu timpul, nu chiar imediat. Domnule Beniuc, domnule Gurău, vă invit să aflăm punctul de vedere a domnului deputat Grigorie Novac raportat la această problemă pe care o discutăm astăzi. După aceea revenim în studio la discuțiile noastre. O să rog regia ca să ne facă legătura telefonică cu domnia sa ca să-l întrebăm și raportat la ultimele declarații a domnului președinte. Alo? Alo, bună seara! Domnule Novac, sunt Vlad Madan de la Accent TV. Astăzi, în cadrul emisiunii Reflector Analitic, discutăm despre Comisia de la Veneția și recomandările ei. Spuneți-ne, vă rog, domnul președinte Igor Dodon, în cadrul unei emisiuni chiar de la postul nostru de televiziune, a remarcat faptul că ar putea PSRM-ul să nu susțină acest proiect de lege în ceea ce privește modificarea sistemului electoral. Cum ar trebui să înțelegem această declarație? Deci această declarație are și un suport bine argumentat. Mă refer la momente cum ar fi ce ține de pragul electoral, 2. Ce ține de circumscripții vis-a-vis de cetățenii care din malul stâng al Nistrului urmează să voteze și se creeze circumscripții electorale pe malul drept pentru a le garanta acest drept constituțional. La fel, nu mai puțin important, noi desigur vom ține cont de recomandările Comisiei de la Veneția, dar haideți să privim ce în sine este Comisia de la Veneția. Dacă Comisia de la Veneția este o structură care face recomandări juridice, atunci, cu siguranță, pentru îmbunătățirea procesului electoral, urmează să ținem cont de aceste sugerări. Dar dacă Comisia de la Veneția face careva recomandări politice, atunci sigur că nu și-are locul. Ori Republica Moldova este un stat suveran și cu siguranță poate să-și decide singur soarta cum să trăim mâine sau poimâine. În condițiile în care Gianni Buchicchio la această sesiune a Comisiei de la Veneția a spus foarte clar că Comisia de la Veneția în ultimii ani de mai multe ori, în afară de recomandările juridice, a făcut și, cu regret, a făcut și recomandări politice, ceea ce este, nu este acceptabil. Domnule Novac, spuneți-ne, vă rog, aici în studio încercam să aflăm, este întâmplătoare prezența domnului Candu și domnului Filip la Bruxelles, dar și a unor lideri a partidelor extraparlamentare sau se încearcă a debloca acea finanțare despre care tot se discută? Există o legătură între acest fenomen? Eu am zis de mai multe ori, noi avem agenda noastră. Faptul că Partidul Democrat a decis să meargă la Bruxelles să discute cu oficialii europeni, cred că deja oficialii europeni au o poziție vis-a-vis de
sistemul electoral al Republicii Moldova, fie el mix ori altul. Însă nu cred eu că PD-ul poate cumva să influențeze poziția oficialilor europeni. Și atunci când noi am văzut, eu de fapt astăzi am citit și poziția domnului Băchiciu, că acest proiect de lege cu sistemul mixt care avem în ziua de azi este mult mai bun decât cel care l-am avut în 2013 propus de PD. Domnule Novac, ultima întrebare în cadrul acestei intervenții telefonice. Spuneți-ne, vă rog, există premize reale ca în 2018 să votăm încă în baza sistemului existent a listelor electorale pe bază de partide? Totul este posibil. Noi, socialiștii, suntem pe pozițiile noastre și am pus ce avem la ziua de azi în proiect este binevenit. În cazul în care se vor interveni cu amendamente la proiect și vor fi excluse momente principiale, cum ar fi pragul, câte un tur sau două, ce ține de diaspora și ce ține de Găgăuzea, da. nu doar de Găgăuzea, în general de minoritățile etnice, atunci noi ne rezervăm acest drept și nu excludem că nu vom vota în cazul în care se va interveni foarte dur la proiect. În cazul în care va rămâne așa cum am propus noi, desigur că vom vota acest proiect. Domnule Novac, vă mulțumim! Ori intervențiile astea majore deja își pierd din esența proiectului. Ceea ce am spus eu, dacă se intervine la prag, la minoritățile etnice, la diaspora și așa mai departe. Ceea ce, în principiu, sunt revendicările cetățenilor. Ei consideră oportun ca să participe la procesul politic al Republicii Moldova, mă refer aici la malul stâng al Nistru. Dacă noi ne dorim să reintegrăm țara, acesta este un pas foarte serios, ceea ce nu s-a făcut de la independență încoace. Domnule Novac, noi vă mulțumim pentru această intervenție telefonică și pentru explicațiile pe care ne le-ați oferit. Vă așteptăm și în cadrul emisiunii Reflector Analitic. Domnule Gurău, peisajul politic se cam modifică. Vedem că PSRM-ul nu exclude posibilitatea ca să nu susțină acest proiect de lege. Asta nu schimbă esența lucrurilor și toate aceste condiționări și au rostul, mă rog, fiecare partid, fiecare entitate politică încearcă să-și impună punctul de vedere, dar nu cred că în cazul dat își are rostul, pentru că Partidul Socialiștilor are toată șansa și posibilitatea să includă cetățeni de pe malul stâng al Nistrului în lista de partid și ca să fie reprezentată, nu numai decât să fie condiționată ca pe circumscripțiile unii nominale să fie încadrate. Totodată și etniile pot fi încadrate în lista de partid. Nimeni nu interzice, din punct de vedere instituțional, partidelor să îndeplinească aceste recomandări, ca și participarea femeilor la procesul politic. Altceva este. Și asta este dreptul suveran al partidelor. Fiecare partid încearcă să joace cartea și este și normal. Nimeni nu poate interzice ca un partid politic să-și promoveze strategiile proprii politice și electorale. Este o normalitate. Eu vreau să revin la aspectul transnistrean, pentru că dezbaterile parlamentare care au avut loc pe marginea acestui proiect de lege și pe marginea la care am participat, pe marginea procesului de schimbare sistemului de vot, pe mine personal nu mă interesează câți cetățeni vor participa din partea stânga Nistrului. Principalul este să participe și ei să participe la procesul politic deplin al Republicii Moldova. Și parafrazând cuvintele marelui politician Churchill, ceea ce a spus Krasnosilski, vreau să-i spun domniei sale că Churchill spunea, fiecare om politic, de care rang n-ar fi și cât de puternic n-ar fi, trebuie să țină minte că soarta lui depinde de simplul cetățean care intră în cabina de vot cu un creionaș și cu o hârtiuță în mână. Așadar, aceste propuneri nu se fac pentru Krasnosilski.
nu se fac pentru Vlah, nu se fac pentru Plahotniuc, pentru Dodon, ori pentru altfel. Se fac pentru cetățenii Republicii Moldova. Al doilea moment foarte important. Vorbiți într-o țară democratică, într-o țară în care nu este oligarhie, nu este control. Lăsați, vă rog, că în Statele Unite este oligarhia și oligarhia la putere, Ucraina oligarhia, dar în Italia cine a fost Berlusconi? Mă lăsați, vă rog, cu toate pălăvrăgelele astea, când vorbesc despre standarde europene, lăsați manipulările. Manipulările nu și-au locul. Câștigă cel care are mai multă aderență la simplul cetățean. Cetățeanul a votat, el are puterea politică deplină. Al doilea element important și foarte benefic cu schimbarea sistemului electoral, diminuarea factorului geopolitic. Deoarece partidele politice la nivel instituțional poate să-și promoveze linia de partid, vectorul european, vectorul euroasiatic și așa mai departe. Însă apare un nou jucător, candidatul independent, candidatul reprezentativ din teritoriu, pentru care este mult mai important proiectele economice din teritoriu, dezvoltarea acestei comunități, încadrarea acestei în comunități în circuitul general economic și politic al țării. Al treilea element foarte important, după diminuarea factorului geopolitic, reprezentativitatea. Pentru că mulți îmi spun că partidele o să cumpere tot. Eu le aduc exemplu Caculu. Au candidat la funcția de primar general partide puternici cum ar fi PLDM, PDM, PSRM și a câștigat un independent. Da. Frumușel așa a câștigat primăria. Ori procesul politic nu este atât de controlabil cum li se pare unora. Și ultima ca și concluzie. Eu îi înțeleg și pe cei din platforma, da, și pe cei din PAS. Când afară de Maia Sandu, acolo nu-i nimeni. Da. Când afară de Andrei Năstase și banii celor care finanțează acest proiect, mai mult nu-i nimeni. Da. Și ne punem întrebarea. Noi politică și proces politic facem pentru cine? Domnule Beniuc, domnul Gureu a enunțat o teză interesantă. Diminuarea factorului geopolitic. Care e viziunea noastră? Diminuarea factorului geopolitic prin această lege? În cadrul sistemului electoral mixt. Da, inclusiv prin această lege, dacă va fi... Na, sunt de acord cu domnul Gureu, pentru că... Și în genere, noi trebuie să ne întoarcem spre noi de mai mult timp, să fim mai, nu că mai, dar să fim pro-Moldova așa precum... Mai pragmatici și mai pragmatici pentru viața noastră, pentru nivelul nostru al vieții și al educației și așa mai departe. Noi trebuie să fim mult mai adresați spre noi, mai introverți, cum s-ar spune în psihologie. Și în sensul ăsta decade, evident că decade toți vectorii ăștia în apus, în est, în vest, dar pe de altă parte este prea vulgar să spunem că acolo unde va fi interesul nostru, acolo noi vom fi și noi. Fraza asta a fost aruncată la începutul anilor 2000 și situația de fiecare dată ne demonstrează că nu e atât de ușor să ne aflăm acolo și să ne realizăm interesele noastre naționale. Dar, rog, dar ne primește cineva? Eu de asta și zic. Acolo unde vrem noi, vom fi acolo unde vom avea interese. De aceea, situația asta de aderență la niște tronsoane inclusiv și geopolitice, noi vom fi cel puțin obligați să ținem cont de chestiunea asta. Iată, acum noi vorbim de Uniunea Euroasiatică, de Uniunea Vamală, se vorbește destul de insistent, se fac pași concreți în ceea ce privește desfacerea mărfurilor pe piața estică și așa mai departe. Se vorbește inclusiv și paralel cu asta se vorbește despre Uniunea Europeană. Mai anterior se vorbea exclusiv doar numai de integrare europeană. Dar unele mesaje destul de clare din partea Bruxellesului ne-a cam răcit. Deci, de multe ori s-a enunțat, voi veți avea posibilitatea aderării doar peste 20-25 de ani. Lucrul ăsta peste 5
și mai mulți ani, iarăși se repeta, aveți posibilitatea aderării peste 20 de ani. Acum, privind cu ochii deschiși la situația din Uniunea Europeană, nu unicam cade speranța mult mai serios decât era anterior, pentru că vedem că situația acolo nu prea se termină în sensul crizelor, inclusiv criza economică, inclusiv criza politică, inclusiv conflictele dintre interesul comunitar și interesul național al statelor, mai ales când este vorba despre hidrocarburi, pentru că asta e baza existenței țărilor respective și așa mai departe. Sunt exemple evidente. Ne uităm Ungaria, ne uităm Grecia, ne uităm și alte țări. Germania, unele aspecte, Germania ia contravine chiar politicilor destul de istorice ale Statelor Unite ale Americii în această țară și în european în general. Domnule Beniuc, dumneavoastră ați vorbit despre această parte a lumii, despre Europa, țările, dar vrem, nu vrem, cursul istoriei noastre este legat și de țările ex-sovietice. Întâmplător sau nu, eu în calitate de ziarist nu am întâlnit o declarație pe marginea chiar a modificării sistemului electoral să vină din partea cealaltă. Mi se pare straniu. Care este explicația? Mă refer la începând cu Federația Rusă și, nu știu, terminând cu Azerbaijan, spre exemplu. Adică indicații cu privire la sistemul electoral dintr-o parte sau sugestii. Am înțeles întrebarea. Vedeți, dumneavoastră, noi am fost sub o indiferență demonstrativă din partea Rusiei mai mult timp. Mai mult timp. Deci, în sensul ăsta, linia asta se păstrează. Poate sunt de desubturi, eu nu le pot demonstra și nu mă apuc, pentru că asta este altceva, dar ceea ce este în presă, în cadrul opiniei publice și așa mai departe, Rusia nu prea s-a interesat mai mulți ani de noi, văzând că avem o linie de comportare una alta decât și-ar dori ea. În ultimul timp, de-am știm și se petrece și vectorul se schimbă în direcția Rusiei și colaborării cu această țară. În sensul ăsta, noi suntem aici liberi. Din partea Uniunii Europene, încă o dată spun, chiar de la începutul emisiunii, noi am participat în mai multe proiecte. Parteneriatul estic, diferite proiecte mai personalizate, mai guvernamentale, mai naționale, mai puțin naționale, în zeci de proiecte am participat și în sensul ăsta noi ne-am angajat în niște obligațiuni chiar. Cu Alianța Nord-Atlantică, Parteneriatul de Pace, proiecte pe marginea acestui parteneriat, sute sunt, de la cele individuale până la cele de grup și instituționale și așa mai departe. În sensul ăsta, ei îmi spunea, băieți, veniți încoace. Noi am fost în proiect, am fost împreună, am dansat împreună, atunci fiți buni și respectați cutumile despre care noi am vorbit. Domnule Gureau, ați citit o reacție a Federației Ruse la această problemă, la modificarea sistemului electoral? Care este poziția ei? Și de ce nu este există astfel de reacții, dar există reacții cu totul de altă natură. Și declarații în contextul geopolitic se fac atât în Duma de Stat, cât și în afara pereților Dumnezeu de Stat. Noi nu putem la momentul actual, când există astfel de dosare serioase, cum ar fi dosarul sirian, dosarul ucrainean, să vorbim despre interesul geopolitic și strategic major al Federației Rusă față de o țară cum este Republica Moldova. Ar fi penibil, pentru că Republica Moldova întotdeauna va fi analizată în contextul altor dosare regionale, geopolitice, strategice, majore. Și acolo nu e locul nostru. Noi trebuie să interpretăm, să încercăm să analizăm lucrurile așa cum sunt ele. Și nici de cum să le exterizăm la o isterie totală privind un vector sau alt vector de dezvoltare. Cutumile Uniunii Europene sunt niște standarde. Noi ne-am obligat să le respectăm.
prin acordul de asociere, semnarea acordului de asociere și prin altele. Aceste cutumi țin mai mult de libertățile fundamentale ale omului, aspectul juridic, sistemul judiciar și libertatea cetățeanului propriu-zis în deplin sens al cuvântului. Lucruri foarte pozitive. Foarte pozitive. Da. Totodată, noi trebuie să fim realiști, să încercăm să înțelegem că procesul politic este identic și în Rusia, și în Germania, și în Republica Moldova, și în România. Uitați-vă cum au trimis guvernul în demisie, propriul guvern. Așadar, conjunctura politică dictează unele un comportament sau alt comportament și nici de cum interesul major al statului. Când vorbim despre Republica Moldova, noi trebuie să avem cutumile proprii interne ce țin de politica internă și externă și aici trebuie să avem un consens. La care aspecte se ar trebui să avem o cutumă? Reintegrarea țării. O cutumă care trebuie să fie pentru toți politicienii. Diminuarea sărăciei și ridicarea bunăstării cetățeanului. Trebuie să fie o cutumă internă. Iar toate celelalte ce țin de lupta între grupările politice a fost, va fi și se va duce mai departe veacuri de veacuri. În ceea ce privește benefic pentru un partid sau alt partid, eu îi îndemn pe toți. Și liderul socialiștilor și liderul democraților nu sunt beti cu apă rece. Și am să vă spun de ce. În 2004, în 1994, Partidul Democrat Agrar a câștigat cu majoritate absolută în Parlament. Da. În 1998 nu a intrat niciunul în Parlament. Pot să vă aduc și alte exemplificări. Așadar, procesul politic din Republica Moldova, mai mult sau mai puțin, este unul liber, este unul conștient și este unul cu aderență majoră din partea cetățenilor. Altceva, că din 1994, când s-a aprobat Constituția și acest proces de vot, și până în prezent, politicienii s-au cam distanțat de cetățean și cetățeanul simte acest lucru. Cum îl simte? Vă aduc un exemplu. Reforma sistemului învățământului. Când cineva de la Chișinău a hotărât, închidem școlile. Ce au făcut cetățenii? S-au opus, deoarece proiectul reformei nu a fost pregătit. Nu existau drumuri, nu existau unități de transport, nu existau unități de alimentație publică pentru copii și așa mai departe. Astfel de reforme vrea cetățeanul? Nu. Așadar, atunci când vorbim despre faptul că să ne întoarcem cu fața la cetățean, trebuie să-i dăm posibilitatea cetățeanului singur să decide. Și ultima, ca și concluzie, da, schimbarea sistemului electoral nu schimbă palitra numai palitra politică, schimbă și palitra socială din țară. Uitați-vă cine se opune cel mai vehement. Găștilor formate din societatea civilă, cei și din așa zisa presă independentă, cei care de zeci de ani s-au învățat să influențeze procesul politic și să mănânce în urma participării la procesul politic, neducând nicio responsabilitate în fața cetățenilor. Așadar, această reformă a sistemului de vot dă posibilitatea ca societatea pe ansamblu să primească un nou suflu de reformare, inclusiv cu demararea celorlalte reforme structurale, reforma guvernului, reforma teritorială administrativă, reforma administrațiilor publice locale și așa mai departe. Domnule Beniuc, atunci când a fost inițiată această discuție pe marginea modificării sistemului electoral, s-a invocat unul din argumentele forte era că se cumpără locuri pe liste electorale sau pe liste de partid. Cum vedeți, de fapt, combaterea acestui flagel și dacă misiunea dumneavoastră există în Republica Moldova? Există, sigur că există. Așa numitul cumpărat, da. Dar costul, eu nu discut costul, da, o kilă de zahăr sau da. Ceva mai da. Serios, dar un flagel adevărat, lucrul ăsta există. De ce eu și-am vrut să spun? Că legea este bună. Legea este, pe de o parte, permite păstrarea sistemului de partid care este baza politică a statului,
Da, votul ăsta, 50 de oricât 49 acolo de deputați noi aleși pe listele de partid, a 50 și 51, da, respectiv. Deci, pe de o parte, se păstrează sistemul de partid, care este baza procesului electoral, procesului politic și așa mai departe. Aici nasc idei, aici nasc proiecte, doctrine și așa mai departe. Este bine. Pe de altă parte, precum a menționat și domnul Gurău, se activizează cei de pe loc, pentru că ei sunt foarte departe de procesul ăsta. Deci, în sensul moldovenesc, așa, haide băi să-l punem pe ăsta că e tânăr, e deștept, mai știe o limbă, să-l punem așa, un control la noi, cu toate că oamenii trebuie să-i cont că el nu va veni să apere doar numai interesele raionului și poate pe departe, nu interesul raionului, dar interesul național. Național, implicând și această circumscripție ca parte integrantă în procesul ăsta. În sensul ăsta, legea este bună, depinde ce vom face noi. Dacă vom implementa și vom fi conștienți de ce e că nu trebuie de cumpărat voturi și nu trebuie de le vândut, atunci da, va fi bine. Pe această notă sunt obligat ca să pun punct prezentii ediție. Vă mai aștept și cu alte ocazii în studioul Reflector Analitic. Vă mulțumesc pentru explicațiile pe care le-ați oferit telespectatorilor noștri. Stimați telespectatori, sunt Vlad Madan, a fost Reflector Analitic. Rămâneți alături de noi.